care eu țin foarte mult. Este un proiect care se bazează pe un studiu de acum vreo 5 ani de zile, care a tot fost actualizat. Este un proiect bazat pe o realitate, din păcate, de care ne lovim noi clinicienii, în lucru cu copii, nu numai cu copii cu autism. Iar proiectul se numește Stop Autism Virtual, pentru că eu lucrez în special cu copii cu autism. Dar nu se adresează doar copiilor cu autism. Vă dați seama, dacă un copil reușește să se autizeze de la un consum de mediu virtual, câți, de fapt, copii sunt afectați în rest, doar pe limbaj, poate, sau pe area cognitivă. Ne referim aici doar la întârzieri, poate, mai minore. Da? Pentru că e vorba de cantitatea de consum și de vârsta la care încep să consume acest mediu virtual. Numele meu este Marius Zamfir. Lucrez de 12 ani în domeniul autismului, de 10 ani și jumătate coordonez echipe de terapie la centru și de aceea am putut să văd foarte multe cazuri, am avut cam peste 150 de cazuri direct pe care le-am urmărit, plus vreo 300 de cazuri indirect pe care le-am urmărit prin colegii mei. De 10 ani conduc un centru pentru copii cu autism și în ultimii 5 ani am observat această dinamică diferită a ritmului de recuperare la copiii cu autism. Și mi-am dat seama că, de fapt, nu era neapărat calitatea mea și experiența mea, și că era vorba despre ceva altceva. Da? Pentru că dacă un copil cu autism clasic se recupera în câțiva ani, și nu vorbim de recuperare, vorbim de îmbunătățirea comportamentelor, și nu majoritatea nu reușeau totuși să ajungă acolo, în cazul acestor copii autizați de mediu virtual, foarte mulți din ei reușesc să recupereze destul de repede dacă se face intervenția precoce. Mă bucur să avem printre noi foarte mulți specialiști, pentru că avem aici și doctori, și psihiatri, și doctori de familie, și majoritatea sunteți psihologi și psihoterapeuți, dar avem și profesori. Evenimentul va consta în 4 prezentări. Vom avea un studiu al domnului profesor de la Universitatea Cornell, din America. Voi prezenta eu după aceea, după care vom avea pauză, un sfert de oră, după care va prezenta colega mea, Ana Maria Zamfir, și după aceea o colegă de-a noastră din echipa aceasta pluridisciplinară și internațională, pentru că echipa este formată din noi de aici, din țară, de echipa din America. Michael este doar reprezentantul echipei din America și de Annelies, care este reprezentantă echipei din Franța. Ea va prezenta ultima. V-aș ruga mult de tot, având în vedere că este și o transmisie live, să dăm pe silent telefoanele mobile. Vă mulțumesc frumos și cred că ne vom bucura împreună să aflăm lucruri noi. Îl rog pe Michael să vină să înceapă prezentarea. All right, thank you very much for the introduction and for the speech. I actually want to start by thanking Dr. Zamfir for all the work he's doing and for organizing this. Pentru efortul de a organiza acest eveniment. Pentru efortul de a organiza acest eveniment. Ok. What Dr. Zamfir is doing is incredibly important both for Romania and across the world, where autism has become one of the major health problems in current times. Ceea ce face domnul Dr. Zamfir este extrem de important atât pentru România, cât pentru toată lumea, unde autismul a înregistrat o creștere alarmantă. Team in the U.S. that's been working on this issue. My co-author on the statistical work, my main co-author is Sean Nicholson, whose name's on the slide. I've also been working with Lori Frome, who's an autism therapist in York, Pennsylvania, who's seen similar things to what Dr. Zamfir has seen. And I'm working with Dr. Karen Hepler, who's the lead author of an article in Medical Hypotheses that came out in 2016, presenting a theory for why television could be a trigger
for autism. După cum ne-a spus și domnul Zamfir, eu nu sunt singur, eu reprezint o echipă care constă în mai am pe colegul meu, Sean Nicholson, care se ocupă de munca statistică. Eu nu rețin toate. Este o echipă mai vastă și mai am o colegă care lucrează în New York, Pennsylvania și care a avut șansa să interacționeze cu la fel de multe cazuri ca și domnul Zamfir. So what I'm going to do now is present the statistical evidence that Sean and I have developed over the years. It's actually across three papers, a paper in 2006 in the National Bureau of Economic Research Working Paper Series, a publication in an American Medical Association journal in 2008, and a follow-up in National Bureau of Economic Research paper in 2000. The most recent version is 2008. Ceea ce voi face acum va fi să prezint rezultatele statistice pe care eu și Sean le-am obținut și pe care le-am publicat în trei lucrări până acum în ultimii ani. Just as an aside, I don't want to spend a lot of time talking about it, but you might, I'm a professor of economics at Cornell. So a natural question you might ask is why did I get interested in the subject? Eu predau economie la Cornell, de motiv pentru care e foarte posibil ca o curiozitate a dumneavoastră să fie de ce manifest acest interes în acest subiect. So the answer is I actually have a personal experience very similar to what Dr. Zamfir's parents and children have experienced, which is I had a son who was diagnosed with an autism spectrum disorder in 2003. He fully recovered. One of the things we did was turn off the television. Motivul este că am o experiență similară cu cea a domnului Zamfir. Am un fiu care a fost diagnosticat cu autism în 2003 și care s-a recuperat complet și unul dintre lucrurile cele mai importante pe care le-a făcut a fost să închidem definitiv televizorul. After that experience, I became concerned that television might be a trigger for autism. And the first thing I did was try to contact people in the autism medical community to suggest to them that they should look at this. I did that and I got no response. Basically, they weren't interested. So I decided to look at it myself. Concluzia la care am ajuns a fost că televizorul avea un impact foarte puternic în dezvoltarea autismului. Am încercat să-i contactez pe specialiștii care studiau autismul și să le sugerez această ipoteză. Nu au fost interesați de sugestia mea, motiv pentru care am început să documentez subiectul eu însumi. Yes, of course. All right, so the first thing that we developed, so this is everything I'm going to say is co-authored with Sean Nicholson. So the first thing we developed was four reasons to be suspicious. Tot ceea ce voi prezenta acum l-are ca co-autor pe Sean Nichols, iar primul lucru la care am... prima chestiune pe care la care am ajuns au fost motivele de a fi suspicioși în domeniul media. So the first reason is the California data, which I'll come back to in a minute. The second reason is a reason that I'm sure you're all familiar with, which is television is associated with had already been associated with lots of problems. Language delays, cognitive problems, sleep problems. Ok, deci motivele pentru care ne-am orientat, pentru care am devenit suspicioși în ceea ce privește televiziunea au fost datele obținute în California și faptul că televizorul era deja asociat cu mai multe afecțiuni psihice. A third reason is that there's some literature suggesting that young children with autism tend to get glued to the television, and I thought that was something that might be a kind of a hint that there might be a concern there. Un alt motiv era faptul că copiii mici cu autism au tendința de a deveni lipiți de televizor, ceea ce era un indiciu că poate există acolo un sâmbură. And the fourth reason is that there's actually some evidence that the autism rate among the Amish in the US is very low. Not zero, but very low, much lower than for the general population. This evidence was produced by people who were focused on the vaccine hypothesis. But we also know that the Amish don't watch television because they can't use electricity.
Un al patrulea motiv a fost faptul că incidența autismului în comunitățile Amish este extrem de mic. Acestea sunt niște date obținute de cei care studiau legătura dintre vaccin și autism, dar de asemenea ne-am gândit că în comunitățile Amish nu există consum de televizor. Să ne întoarcem acum la datele obținute în California pe care le-am menționat printre argumente înainte. California actually and Pennsylvania, but I'm focused here on California. The California data is the best data that goes back in time. Avem date și în California și în Pennsylvania, dar o să ne concentrăm pe cele din California pentru că sunt acoperă o perioadă cea mai lungă de timp. One of the arguments that sometimes gets made, particularly concerning the US autism rate, is that it's a mirage. That the U.S. federal legislation in the early 1990s started getting states to start looking at it in more detail and reporting it, and you see a large increase after that. Una dintre ipotezele legate de autismul din America este că e un miraj datorită faptului că în anii 90 a crescut atenția în diagnosticarea autismului și în căutarea autismului, motiv pentru care brusc incidența cazurilor a crescut foarte mult. But as you look at the California data, you see that the California data, they started tracking it long before this change in the federal requirement concerning reporting. Dar datele din California sunt relevante pentru că cazurile erau urmărite mult înainte ca legislația federală să insiste asupra raportării cazurilor de autism. And if you look at the data, you see that the increase started long before this change in the reporting requirement. There was a small increase in the 70s, 28%. Then between 80 and 86, the rate doubled. And then between 86 and roughly the date of the reporting requirement change, it doubled again. So over that whole time period, it went up approximately sixfold. Bun, dacă ne uităm la datele din California, putem observa că există o creștere de 28% în anii 70. Pe urmă, între 80 și 85, numărul cazurilor s-a dublat, ca pe urmă să se dubleze din nou. Deci, în perioada de raportare până când legislația federală a presupus raportare la nivelul întregii țări, numărul cazurilor a crescut de 6 ori. Here's a graph showing what's going on in terms of, which might be related to television watching, early childhood television watching. Wired cable going up, same time period. Multiple TV sets going up, VCRs going up. Aici avem niște date care înregistrează consumul, prezența videoului în casa, cablului și a mai multor ecrane de televiziune. În cazul fiecăruia dintre acestea se înregistrează o creștere mare a numărului de cazuri. And one other change not captured in the graph is that there was a regulatory change in the US around the 1982, early 1980s, which basically resulted in the growth in cable and children's cable. So before 1980, you weren't seeing stations that were directed at children. After 1980, you started seeing Nickelodeon, the Disney Channel, etc. Directed at children, and that grew quite quickly again in the 80s. O dată care nu apare pe acest grafic este faptul că în 1982 s-a schimbat legislația în ceea ce privește posturile TV dedicate copiilor, care în anii 80 au apărut foarte multe posturi, care Nickelodeon și așa mai departe, care erau special gândite pentru copii, iar din acel moment creșterea incidenței cazurilor a fost extrem de mare. Now we know that correlation is not causation. On the other hand, correlation can be a hint of what's going on. Știm că dacă lucrurile sunt corelate, nu înseamnă neapărat că unul este cauza celuilalt, dar aceste corelări pot să fie foarte clar niște indicii în acest sens. So what we do in the research, those were all clues. What we do in research is look statistically, does the data support the evidence?
Toate lucrurile pe care le-am menționat mai devreme erau doar indicii, dar ceea ce facem când calculăm statistică este să vedem dacă datele chiar susțin aceste ipoteze. There is already evidence in the literature suggesting that children diagnosed with autism watched more television prior to the diagnosis. Deja avem date care indică faptul că copiii diagnosticați cu autism au crescut consumul de TV anterior diagnosticării cu autism. But that could be due to reverse causation. That could be due to children who are genetically vulnerable to autism being drawn to television watching. Dar raportul cauză-efect ar putea fi invers. S-ar putea ca copiii care erau născuți cu o posibilitate de a dezvolta autism să fi fost mai interesați vizionarea de televizor, de programe TV. So what we do is we develop some tests using cable television subscription rates and precipitation, which are less likely to be explained by reverse causation. I understand that. Ceea ce am făcut atunci a fost să dezvoltăm niște teste care observau mai clar legătura dintre precipitation as in între precipitații și consumul de TV și creșterea cazurilor de autism. So, let me start by just describing the data very briefly. Ok, voi descrie acum foarte scurt datele pe care le-am obținut. So we have numerous data sources. American Time Use Survey, panel study of income dynamics, autism diagnosis rates in these four states, census data. Ok, avem mai multe date. Utilizarea, felul în care se utilizează timpul în America, agențiile de stat, date cum se cheamă, demografice la nivel regional și așa mai departe. And it turns out that there's that cable television subscription rates is reported every year by a company in a book called The Television Fact. Și am descoperit că numărul de creștere abonamentelor la televiziune prin cablu este înregistrată într-o publicație care se numește Television Factbook. The first thing we do is ask, well, is it the case, as we might suspect, that television subscription, cable subscription rates and precipitation are positively correlated with television viewing by young children? Ne-am pus întâi problema dacă creșterea nivelului de precipitații și a numărului de abonări la cablu TV este corelată cu creșterea consumului de TV în cazul copiilor. And our analysis indicates that the answer is yes. So, for example, a household with a cable television subscription rate, subscription that included a children's channel, we found that a child in that type of household watched television, a very young child younger than 3, watch television for an extra 30 minutes. Am văzut că răspunsul este da, că într-o casă, în cazul în care toate aceste date erau corelate, într-o casă unde a crescut numărul de abonamente TV și de cablu și unde există timpul petrecut de copil uitându-se la TV a crescut cu 30 de minute pe zi. And if it rained 1 inch in a day, then the television watching was 27 minutes higher. Și dacă creștea și nivelul de precipitații, perioada de timp petrecută de copil urmărind TV creștea cu 27 de minute. So then what we do is we do an analysis of cable subscription rates. Și ceea ce am făcut ulterior a fost să analizăm numărul de abonamente la cablu. I'm not going to go through the details of the setup of the statistical analysis. Nu voi intra în detalii în ceea ce privește felul în care am obținut datele statistice. Okay. But I will say that we do a state of the art analysis where we control for many different things and our analysis is structured to eliminate the possibility or at least reduce the possibility of reverse causation.
Dar ceea ce pot să spun este că felul în care am adunat datele statistice este extrem de performant și am reușit și am încercat să reducem pe cât posibil cauzalitățile inverse. And what do we find? We find that in a county when in a year in a county when there was an increase in a in children's staple subscription rate which was higher than kind of the average increase across counties, the children or the cohort of children who are very young later on when the autism diagnosis rates occurs, their autism diagnosis rate is higher than expected. Am descoperit că în regiunile în care au crescut foarte mult numărul de abonamente la cablu, copiii care erau atunci foarte mici, când au ajuns la vârsta de diagnosticare, numărul de diagnosticări crescuse și el foarte mult. And we also show that this is true if you look at the autism diagnosis, if you look at cable television subscription rates when cohort was zero, when cohort was one year old, when the cohort was two year old. Și vedem că relația asta este legată direct de dacă analizăm separat ceea ce s-a întâmplat dacă abonamentul se făcea la un an sau la doi ani sau la zero. And down here we're just explaining all the things that we control for in the analysis, trying to make this a state of the art analysis. Și aici avem o listă cu lucrurile la care am fost atenți în analiza statistică pentru a fi extrem de performantă. What our analysis suggests, if we translate it into, how important is this, our analysis suggests that approximately 19% of the increase in the autism diagnosis rate between 1972 and 1992 in California and Pennsylvania is due to the growth of children's cable subscription. Deci, bazându-ne pe rezultatele noastre, constatăm că 19% din creșterea ratei de autism între 1972 și 1992 și în California și în Pennsylvania este legată direct cu creșterea numărului de abonamente la cablu la posturi de televiziune pentru copii. We also do a similar analysis for precipitation using California, Oregon and Washington data. Am făcut o analiză similară în ceea ce privește creșterea de precipitații, bazându-ne pe datele din California, Oregon și Washington. One thing before I describe the statistical analysis is to just ask, does it look like precipitation is correlated with autism? So here I've given you the map of Washington precipitation. Primul lucru ar fi să ne gândim dacă precipitațiile sunt corelate cu autismul. Aici avem o hartă a cantității de precipitații din Washington. These are the counties where the precipitation rate in Washington is above average. These are the counties where it's below average. Aici, în partea stângă, avem regiunile în care numărul de cantitate de precipitații este peste medie și în partea dreaptă avem regiunile în care cantitatea de precipitații este sub medie. Here's a map of Washington using autism diagnosis rates rather than precipitation. Here are the counties where the autism diagnosis rate is above the median. Here are the counties where it's below the median. Aceasta este harta numărului de cazuri de autism și din nou în partea stângă sunt cele care sunt peste medie și în partea cealaltă sunt cele care sunt sub medie. You look at the two maps, almost identical. Dacă ne uităm la cele două hărți, sunt aproape identice. You do the same thing for Oregon, again, almost identical. California, you see some similarities, but not quite as striking as for Oregon and Washington. Am făcut o analiză similară și pentru Oregon, rezultatele erau aproape identice. În ceea ce privește datele obținute în California, rezultatele erau foarte asemănătoare, dar nu se suprapuneau în aceeași măsură ca cele din Washington și Oregon. When we do a more detailed statistical analysis, we find the same thing. Atunci când facem o analiză statistică mai detaliată, observăm aceleași lucruri. If you look cross-section across counties, controlling for various demographic characteristics, or if you look at time series evidence within a county, again you see the same thing. Higher precipitation, higher autism diagnosis. Chiar dacă ne uităm la aceste state diferite, urmărind mai mulți parametri, vom observa aceleași lucruri. Cu cât crește cantitatea de precipitații, crește și numărul de diagnosticurilor de autism.
So conclusion is we find evidence, strong evidence, consistent with the hypothesis that early childhood television watching is an environmental trigger for autism for genetically vulnerable children. Deci și ceea ce obținem este același rezultat, că numărul, o cantitate mai un timp mai lung petrecut urmărind programe TV rezultă într-o creștere mai mare a incidenței cazurilor de autism la copiii cu o predispoziție genetică în acest sens. Our use of county level data rather than individual data minimizes the possibility of reverse causation. Și utilizând date obținute la nivel regional, nu la nivel individual, reducem riscul de cauzalitate inversă. When Sean and I started doing this, our goal was not to prove that early childhood television viewing is a trigger for autism, because the type of data that we use isn't definitive. Atunci când am început acest studiu cu Sean, nu ne-am propus să demonstrăm că consumul de TV la vârste fragede este legat cu creșterea incidenței cazurilor de autism. Our goal was to show enough suggestive evidence to get the autism medical community to look at it more systematically. Scopul nostru era mai mult să obținem suficiente rezultate statistice pentru a determina comunitatea profesioniștilor în studiul autismului să acorde atenție acestei ipoteze. Pentru că știm că doar studiile clinice și dovezile clinice pot fi considerate definitive. And what you're going to be hearing in the rest of today's talks is more direct evidence that suggests that our suggested evidence is actually correct. Și ceea ce vom urmări azi în următoarele prezentări și în aceasta este sunt mai multe dovezi că această ipoteză este corectă. Thank you very much. Vă mulțumim foarte mult. Am vrea să facem și o scurtă sesiune de întrebări, dacă cumva aveți întrebări pentru Michael. Vă mulțumim. Urmează prezentarea mea, care este compusă din două părți, un studiu de caz filmat. În general, evit să filmez copiii pentru că totuși ține de o intimitate a familiei, a copilului respectiv și e destul de dificil pentru familia respectivă să împărtășească această problemă. Dar mai nou fac un nou master, pentru că vreau să fac și o lucrare de doctorat și discutând cu profesorii mei, niște profesori foarte buni, cercetători în neurologie, profesorul de psihologie clinică, mi-au spus nu există, autismul e genetic și atunci am zis, bine, eu trebuie să le dovedesc lucrul ăsta și primul copil care l-am avut în evaluare l-am luat și l-am filmat, cap-coadă, de câte ori mă duceam la ședințele de coordonare ca să vedem exact evoluția și o să vedeți cât de interesantă este evoluția acestui copil, care de fapt reprezintă pattern-ul tuturor, la majoritatea copiilor care mă lovesc în ultimul timp. Mihaela, mama lui Edi, s-a bucurat că era un copil cu minte și l-a luat cu ea la locul de muncă de la vârsta de 3 luni. Când ajungeau acasă, Edi stătea liniștit la televizor, însă nu reușea deloc să comunice cu el. Așa cum ați văzut, mama, într-un reportaj pe care l-am făcut la dânsii acasă, mama recunoaște că l-a luat cu ea, ea fiind contabilă de meserie, l-a luat cu ea la serviciu de la vârsta de 3 luni. Știți ce înseamnă, sau care nu știți, un contabil în general stă toată ziua cu ochii în calculator. Copilul, ca să stea cu minte, a avut în față un televizor și s-a mai pus și un pix în mână. Haideți să vedem acum ce s-a întâmplat cu acest copil. Sus apar și datele de evaluare. Nu știu dacă
Pentru cei care cunoaștem, acesta e un comportament clar autist. Deci, vedeți, m-am apropiat, m-am dus în fața lui și nici măcar nu a fost atras de mișcare. Da? Evaluarea a durat în jur de 2 ore. Eu n-am reușit să am contact vizual cu acest copil și o să vedeți comportamentul acela cu pixul, cam din 2 ore, oră și jumătate, el doar asta a făcut. Singurul contact vizual care l-am mai avut din când în când a fost cu camera. Aici Edi avea 1 an și 8 luni. O să vedeți un lucru interesant, eu în general prefer la copii atât de mici să fac evaluarea acasă la ei, în mediul lor, tocmai pentru că odată lucrând și în partea de intervenție, mă interesează să văd resursele care există acolo, resursele umane ca părinți sau bonă sau cine s-ar putea ocupa de el, dar și resursele jucării. Dacă vă uitați prin camera acum, o să vedeți că nu există decât o mașinuță și o minge. Aici a fost singurul comportament cât de cât social, dar vedem, este tot un comportament autist. Lui i-a plăcut gestul și nu venea pentru că voia să interacționeze cu mine ca persoană, ci doar voia să interacționeze, să-i mai repet acel gest. Vedem aici plăcerea cu care execută acest comportament. Unul din membrii echipei din Franța ne spunea că în momentul acesta de stereotipii, descărcarea dopaminei, care știm că este hormonul fericirii, se produce cam cu 300, între 200 și 300% mai mult decât chiar în timpul unui act sexual. Acest comportament, acum plecăm, este un comportament genetic cauzat de autism sau este un comportament epigenetic cauzat de factorii de mediu? Deci asta trebuie să vedem noi. Este clar că nu toți copiii, dacă i-am lăsat în fața televizorului, poate ar face această formă de autism virtual. Știm clar că afectează, dar cred și sunt convins că există totuși și o predispoziție genetică. Da? Chiar studii de curând, niște studii foarte interesante, arată că mare parte din noi avem această predispoziție genetică, dar nu se declanșează la toți. Discutând de partea genetică, eu lucrez și cu, am vreo 5 copii care au tulburări genetice. Unul dintre ei are deleție de cromozom 8. Deleția înseamnă o lipsă, o bucată, lipsă din cromozomul respectiv. Mama s-a interesat foarte mult de această tulburare. El are comportamente specifice copiilor cu autism, dar e clar că e ceva genetic acolo, nu vorbim de autism. Și mama s-a interesat și a observat că pe tulburarea asta, la noi în țară e singurul caz. Pe tulburarea asta s-au făcut analize în familie și inclusiv membrii familiei aveau această deleție fără a manifesta comportamentele respective. Deci uitați-vă, copiii sunt atrași de chipul uman în primul rând, dar după aia de orice obiect se mișcă în fața lui. Dacă vrea, da, dacă nu. Dacă vrea obiectul ăla, bine, dacă nu, da. Edi, poftim. Doar ce vrea. Dacă e pâine, că e nebunit după pâine. Nu, dar doar ce vrea. Bun, aici deja suntem la o lună de zile după evaluarea inițială.
dar la abia 2 săptămâni după perioada de preterapie. Deci el n-avea decât 2 săptămâni de preterapie, 2 ore pe zi. Am avut noroc să găsim destul de repede echipă, copilul este din Vălenii de Munte, o echipă foarte bună și o echipă care deja a depășit cumva, să zic, partea de preterapie, pentru că cunoștea ce are de făcut. Da? Eu m-am dus, asta era prima ședință de coordonare a echipei de terapie, să stabilim programul, dar o să vedeți că el deja lucrase 2 săptămâni și era foarte, foarte ok. Deci vedem încă orice prindea și am avut o problemă mare, nu putea orice obiect, pe ce orice obiect punea mâna, el încerca să imite acea mișcare cu pixul. Ne-a luat foarte mult să-l învățăm să arate cu degetul și am lucrat foarte mult pe activități de coordonare ochi-mână. Și de-aia, în faza inițială, am acceptat răspuns corect doar privirea către obiectul respectiv și ajutor prompt către obiectul respectiv. Deci vedem terapeutul, fiind terapeut cu experiență, găsește soluții. Știm că nu e bine să-i luăm unui copil un obiect decât încercând cumva să-l redirecționăm către altceva. Exact ce vă spuneam, activități de coordonare ochi-mână, activități care poate par simple, dar sunt foarte importante pe perioada asta pentru că sunt afectate ariile senzoriale și trebuie să ne întoarcem la senzorialitate. Da? E importantă coordonarea stânga-dreapta? Deja, vedem, aveam și niște instrucțiuni și aveam chiar și receptivul deblocat după doar 2 săptămâni de la începerea terapiei și 1 lună de zile de la eliminarea ecranelor. Uitați-vă ce e interesant aici, avem contact vizual și contact social. E un joc social, el nu ne auzea inițial. Da? Marea problemă a acestor copii și principala ruptură care se produce este că ei nemai... Copilul în general genetic este conceput să fie atras de, mai ales de fața adultului. Da? El stând foarte mult în acest mediu virtual, el ajunge să nu mai fie atras de această față a adultului. După aceea se produce ruptura, care e cea mai importantă, iarăși pe senzația auditivă. Senzația auditivă nu mai este transformată în percepție auditivă. Da? Și copilul ajunge să nu mai fie interesat de vocea umană. El nu mai aude pe mama și nu mai aude vocea umană. I-am făcut test și s-a dus. Ați văzut? Prima oară am bătut din palme, am strigat, n-a avut nicio reacție. I-am făcut un test, avea un ursuleț care îi plăcea, imediat s-a întors. Deci nu avea problemă în senzorialitatea auditivă, ci în transformarea senzației în percepție auditivă. De-aia sunt foarte importante niște programe de aducerea acestor senzații la nivel perceptiv normal. N-aș vrea că studiul e important, deci vedem ce schimbare într-un timp atât de scurt. Aici continuăm programe, deci copilul avansa, toată terapia... Toată terapia s-a întins pe o perioadă de 4 luni de zile. Am lucrat în medie 2 ore pe zi, 4, dar mai mult 4 zile pe săptămână și au mai fost și perioade, cam o lună din această perioadă a fost de fapt vacanță, că au fost sărbătorile de iarnă, Paștele. Ați văzut reacție socială și așteptare compensă, voia să fie lăudat, să fie încurajat. Aș vrea să nu mai continui ca să... Fraza de sus este fraza pe care eu aș vrea să nu mai întâlnesc în evaluările mele.
Ăsta, de fapt, este scopul campaniei. Și problema mare este chiar, din ce am observat eu, nu neapărat toate desenele, dar mai ales aceste desene pe canalele destinate bebelușilor, acel DuckTV, cum se numește la noi, sau BabyTV. Acele, din ce am observat și eu, și am făcut un experiment pe mine, m-am uitat 10 minute la programul acela și efectiv mintea mi s-a golit, are un caracter de hipnoză, efectiv. Mintea mi s-a golit de orice idee, de orice gând. Vă dați seama ce se întâmplă în creierul unui copil care este în dezvoltare. Da? El are caracter de a atrage, e foarte important. Ei au gândit-o important, dar nu acoperă o nevoie a copilului la acea vârstă. Ideea studiului mi-a venit, eu am avut primul copil pe care l-am avut în 2007, parcă primul copil la care eu am asociat această formă de autizare, dar vă dați seama că am trecut destul de repede peste. Știam că a stat foarte mult la desene animate și într-adevăr am observat o evoluție surprinzătoare față, vă dați seama, în 2007, acum 10 ani, copiii se recuperau foarte, foarte greu și acest copil s-a recuperat foarte ușor. Între timp am uitat de acel copil și mi-am adus aminte abia peste vreo 5 ani de zile. Și de aceea studiul este pornit din 2012, de când am început eu să observ lucrul ăsta și am început să am ca întrebare în interviul ăla în anamnestic cu părintele, cât stă copilul în mediul virtual și am putut să evaluez lucrul acesta. Aici este metodologia, da? Sunt teste standardizate pe care le-am folosit. Deci am o parte din teste de diagnosticare a autismului, teste și standardizate și teste de screening și scala Portici, care m-a ajutat pe mine să văd evoluția. Eu, ca psiholog, în general, urmăresc creșterea nivelului de funcționalitate a copilului. În acești ultimi 5 ani, deci din ianuarie 2012 până în aprilie, parcă era studiul 2017, am avut un număr de 83 de copii noi cu care am început să lucrez și să evaluez. Și aici vedem statistica cât au consumat ca mediu virtual. Ceea ce am observat eu că cei afectați, mai ales de partea de autism, eu lucrând numai cu autism, sunt cei care au stat în medie peste 4-5 ore. Deci vedem că avem 54 de copii, dintre care 14 fete și 40 de băieți. Am trecut și la o rafinare a lotului, pentru că v-am spus, printre acești copii lucrez și cu copii cu tulburări genetice și am considerat că tulburarea genetică e de fapt diagnostic prim, da? Și TSA-ul este diagnostic secundar și atunci am considerat că nu e ok și ar trebui să-i scot din studiu. Vârsta losului de subiecți, cel mai mic 1 an și 6 luni și cel mai mare 10 ani și 2 luni. Aici avem impactul asupra lotului final de 75 de copii, deci doar 51 din acești copii au stat peste 4-5 ore, deci vedem o cantitate destul de mare, cam 69% din copii, cu toate că dacă aș face studiu doar pe ultimii 2-3 ani, cred că procentul ar fi mult mai mare. Aici am avut și niște loturi martor, să le numim așa, și eu lucrând într-un sistem public-privat, da, și știți cum se lucrează în România, pentru că serviciile nu sunt decontate, în general, în peste 99% din cazuri, părinții își plătesc terapia. Eu ce pot să le ofer, mai ales că eu fac partea de evaluare, este să subvenționez o parte din costurile acestei evaluări, dar în general ei își plătesc terapia. Și atunci am avut cumva incidental ocazia să am această parte de loturi martor pe care eu sincer n-aș putea să o am într-o clinică. Eu n-aș putea să spun tu elimini televizorul, tu lași televizorul, dar în cazul acesta au fost părinți care nu și-au permis să facă terapia și vedem, au fost părinți care n-au înțeles să elimine mediul virtual. Da? Cum se numește lot?
Un lot de control. Deci acesta este unul din loturile de control. O parte au eliminat din cei 51, o parte au eliminat, 40 au eliminat, au înțeles și au eliminat, 11 nu au eliminat. Aici încă studiul nu este finalizat complet, este o parte a studiului. N-am scos încă că unii n-au eliminat deloc, unii au eliminat, dar au mai lăsat 2-3 ore copilul și ar trebui să-l structurăm mult mai bine. Aici, iarăși, din cei 51 de copii, 25, ceea ce vă spuneam, au început terapia, 25 nu au început terapia, 26 au început terapia. Chiar dacă n-au început terapia, eu i-am evaluat periodic, i-am văzut periodic ce s-a întâmplat cu acei copii. Da? Din cei 26, 12 au finalizat terapia, 11 sunt cu terapie în curs și 3 din ei nu mai am informații pentru că părinții au fost din altă localitate și nu am mai primit informații despre ei. Aici am scos și incidența pe sexe și vedem că se păstrează acel procent pe care îl știm, da, de cam de 80%. Acum am scos niște grafice ca să vedem diagnosticul diferențial. Cum am identificat eu, de fapt, diagnosticul diferențial? Păi copiii cu autism clasic se recuperau, îl numesc clasic în ghilimele, da? Se recuperau foarte, foarte greu. Da? Știm cei care coordonăm de mult sau care am avut relație cu acești copii se recuperau foarte greu. Aici este chiar cazul unui copil, unul din copiii mei destul de grav afectați, chiar unul dintre cei mai gravi copii afectați. Pe lângă autism avea și un ADHD foarte, foarte sever și foarte, foarte pronunțat. Deci la vârsta de 2 ani și 9 luni, când a venit prima oară în evaluare, nu înțelegea absolut nimic. Limba era o chestie care parcă nu avea loc în gură și tot timpul era afară și saliva în continuu, mânca doar cremvuști și avea o agitație psihomotorie foarte, foarte mare și un deficit de atenție enorm. Nu își recunoștea părinții, nu înțelegea nicio instrucțiune, lucrurile clasice pe care le știm că se întâmplă în autism. Ca să înțelegeți că ne vom folosi foarte mult de acest tip de evaluări, deci aici la 2 ani și 9 luni, copilul avea o vârstă mentală și am scos doar coeficientul, n-am mai scos și graficul pe... Avea o vârstă mentală de un coeficient de dezvoltare de 42, deci vedem un retard destul de grav. Următoarele evaluări sunt la 3 ani și o lună, la 3 ani și 6 luni, vedem și aici trebuie să urmărim, de fapt, să luăm fiecare culoare, să urmărim evaluarea inițială, următoarea este cu această culoare, da? E, la copilul acesta, gândiți-vă că am stat 2 luni în preterapie. În general, perioada medie de preterapie, chiar cu acei copii cu autism clasic, era de 1 săptămână, maxim 2 săptămâni. Cu acest copil am stat 2 luni în preterapie, nu se putea stabili o relație directă cu el, plângea tot timpul, nu voia să facă absolut nimic. Un alt factor important este că deblocarea limbajului receptiv, cei care lucrăm știm că e o etapă foarte importantă a deblocării, comunicării până la urmă, l-am deblocat abia după 6 luni de zile. Da? Limbajul expresiv a apărut sub formă de citire. Nu putea să spună mama, dar dacă îl puteam să citească, îmi spunea M-A-M-A pe litere. Da? Asta s-a întâmplat abia la 1 an de zile. Mi-aduc aminte că ne-am întâlnit cu mămica și cu copilul, eram la 1 an de zile după terapie și ne-am întâlnit într-un magazin și eram și cu soția și efectiv era ca un cățel din acela zbuciumat în lesă. Mama îl ținea și voia să vorbească cu noi și el tot timpul era așa, voia să fugă. Și soția îmi spunea și ea cu o experiență chiar mai vastă decât mine, îmi spunea, nu cred că o să poți să faci ceva cu copilul ăsta. Da? Copilul acesta acum este clasa 5-a, trece clasa 5-a, e un copil premiant, e un copil foarte adaptat și din punct de vedere social, dar e un copil care are autism, dar e un copil foarte funcțional. Sigur va putea avea familie, sigur va putea avea un loc de muncă fără absolut nicio problemă. Am fost și l-am evaluat chiar de curând, aproape că nu-ți dai seama că are ceva, într-adevăr, a venit să miroasă mâinile. Voia el să miroasă mâinile. L-am lăsat și l-am întrebat ca așa vrea el. Și am zis, bun, dar e un comportament. Și a zis, bine, atunci nu o să mai fac. Deci a înțeles că nu e ok. Și mai avea limbajul expresiv cu mici probleme
în exprimarea gramaticală. Vedem aici iarăși un copil cu autism clasic evaluat un an de zile, evoluție mică, mică de tot. De la 68 într-un an de zile abia putem să creștem la 74. Ce se întâmplă în cazul autismului virtual? Deci, uitați-vă, avem aici un copil de 2 ani. Un alt lucru important, uitați-vă numărul de ore de terapie care se făceau aici, 6-7 ore pe zi, 5 zile pe săptămână. Terapia a durat 4 ani jumate și un an jumate monitorizare. Da? Deci vedem odată evoluție lentă, cantitate mare de resurse umane și de timp. Și vă spun, nu toți copiii cu autism ajung așa. Din statistica mea personală, undeva abia la 50% din copiii cu autism, din grupa aceasta reușeam să-i aducem la un nivel funcțional de integrare în învățământul de masă. Și oricum, majoritatea din ei rămân cu sechele la finalul terapiei și poate au nevoie de terapie și de suport toată viața. Deci, toți copiii cu autism virtual, eu n-am mai crescut mai mult de 2 ore. La majoritatea n-am mai crescut mai mult de 2 ore pe zi, 4-5 zile pe săptămână. Aici avem un copil de 2 ani, vedem un coeficient foarte mic. Pentru 2 ani e un coeficient foarte, foarte mic. Asta însemna că pe vârsta mentală avea un an și un pic. Da? Vedem ce se întâmplă după 2 luni. Da? Deja creștem la 81 coeficientul general, dar în general e bine să ne uităm pe ariile socializare, limbaj și cogniție. Pentru că celelalte, în general, nu țin neapărat de partea de autism. Dar acestea 3 sunt foarte importante în autism. Aici e o fetiță, aici e foarte interesant ce am observat eu la fetițe. Eu n-am găsit fetiță autizată de mediu virtual decât dacă mama a plecat la serviciu înaintea împlinirii vârstei de un an. Deci vedem că nu neapărat privarea senzorială, cât și privarea afectivă este foarte importantă la acești copii. Da? Deci la fetițe a mai trebuit să apară acest pattern în plus. Nu știu dacă are vreo legătură, eu cred că are vreo legătură, pentru că se produce inclusiv o ruptură emoțională. Fetele își dezvoltă partea de empatie, de emoții mult mai devreme. În general, mămicile în ziua de astăzi au foarte mare grijă de copii și le oferă foarte multă afecțiune. Dintr-o dată, copilul nu mai primește afecțiune, rămâne cu bona, că ăsta e patternul general, sau cu bunica. Bunica vine și are treaba, hai să fac și eu curat la copii acasă să-i ajut, și lasă copilul la televizor sau de multe ori chiar în altă locație cu o persoană necunoscută. Și atunci există și un blocaj emoțional adăugat peste. Și vedem fetele în general, uitați-vă aici, mi-aduc aminte când am făcut a doua evaluare aici, credeam că am altă fișă în mână, efectiv credeam că am altă fișă în mână. Zic, mă, am greșit fișă, nu se poate. Parcă prea erau, după doar 2 luni de zile, o creștere atât de mare. Aceasta este evaluarea copilului pe care l-am văzut. Da? Vedem iarăși o evoluție surprinzătoare, doar în 2 luni de zile, de la un an și 8 luni la un an și 10 luni, creștem de la 55 la 98. Aici iarăși avem o fetiță și vedem creșterile sunt spectaculoase, într-un timp foarte, foarte scurt și cu număr mic de ore de terapie. Ce-am mai observat este nevoia de diagnosticare și de intervenție precoce. Am avut copii după o emisiune care a fost, după o știre care a fost la ProTV în care am prezentat această campanie și acest fenomen, m-au sunat foarte multe persoane și am avut inclusiv copii de un an. Eu, în general, chiar și la un an și jumate, evaluez copilul și le dau părinților recomandări să facă ei terapie, le spun ce au de făcut, dar în primul rând să elimine mediul virtual. Da? Copiii aceia de un an mă sunau părinții, le dădeam aceste recomandări, după care nu mă mai sunau. Asta însemna că copilul era bine și se recupera. Acest copil a avut un an și 6 luni. Nu vă uitați la coeficientul general. Aici e o chestie foarte interesantă. Confirmă studiul lui Michael foarte, foarte bine. Familia din Constanța mi-au spus, a venit toamna și am intrat în casă. Noi stăteam foarte mult afară, ne jucam foarte mult. Am intrat în casă, că a venit frigul, au venit ploile și am intrat în casă. L-am evaluat, era undeva în 23 ianuarie. Deci în ianuarie.
Părinții m-au sunat cu 2 săptămâni înainte. Eu, având programări foarte multe, n-am putut să-l bag în programare decât peste 2 săptămâni, mai ales că era din Constanța. Dar le-am spus, în primul rând, eliminați mediul virtual. Asta e prima întrebare. Când mă sună un părinte și îmi spune, știți, copilul meu are autism, are o problemă. Am spus, cât urmărește copilul mediul virtual în perioada cât a urmărit mediul virtual în perioada 0-2 ani? Și când îmi spun peste, majoritatea îmi spun peste 4-5 ore, îi spun, neapărat opriți consumul de mediu virtual. Când am ajuns la copil, cred că au fost foarte, foarte mulți itemi la care părintele îmi spunea, păi da, acum face, dar acum 2 săptămâni nu făcea lucrul ăsta. Da? Deci doar cu stimularea părintelui și atât. Da? Și uitați-vă, terapia n-a durat decât 1.5 luni la acest copil. Și uitați-vă ce creșteri spectaculoase. Și v-am spus, ne interesează foarte mult partea de socializare, limbaj și cogniție. Vedem cum ele au crescut foarte mult. Și în cogniție, într-adevăr, au fost item pe care mama i-a stimulat foarte mult și de asta era un pic mai sus. Acesta e acel prim caz de care v-am vorbit, pentru că eu prin 2010 parcă am scris și un studiu legat de cauzele autismului. Doamna Dobrescu la o conferință, doamna profesor Dobrescu la o conferință a venit și ne-a spus autismul este genetic, dar nu ereditar, cauzat de factorii de mediu. La pauză m-am dus și am întrebat-o, doamna profesor, genetica și ereditatea, știu că e cam același. Nu. Ereditatea e din moș strămoș și gena e de la părinți. Deci gena părinților a fost afectată de condițiile de mediu. Atunci am stat și am gândit, bun, dar ce înseamnă condiții de mediu? Și am luat de la alimentație, vaccinuri, unde electromagnetice, televiziune și le-am analizat pe toate. Și vreau să vă zic că toate luate individual pot fi o cauză a autismului. Problema este că suntem afectați de toate odată, mai ales în marile centre urbane. Da? Mâncăm prost, peste tot există unde electromagnetice, facem vaccinuri, ne uităm la televizor. Deci toți acești factori combinați pot fi. Acest copil este integrat, vă dați seama, avea atunci 3 ani, 2 ani și 8 luni, i-am urmărit. E un copil care a întrerupt, din păcate, terapia mai devreme decât ar fi trebuit și a rămas cu mici sechele pe partea de, știm, cei care se recuperează, pe partea de abstractizare, pe partea de emoții complex, pe partea de funcție executivă mai complex, nu înțeleg subtilitățile, nu înțeleg aluziile, da? Deci concluziile oricum vi le-am spus. Sunt resurse mult mai puține și de timp și de bani, în primul rând, față de copiii cu autismul clasic. Da? Aici avem recomandările internaționale pe care ar trebui să mergem. Campania are un scop mult mai amplu, mâine va fi o conferință de presă, dar trebuie să luăm în primul rând acest studiu. Ăsta e cel mai vast studiu. Cu anumite presiuni și de la mine, dar și de la alți parteneri, am reușit să obținem această campanie. Da? Înainte de ca ITBT să inițieze această campanie, am trimis mail-uri. Eu de 2 ani de zile fac presiuni asupra instituțiilor statului, inclusiv la ITBT, inclusiv la Autoritatea Națională pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție și vedem, bănuiesc că ați auzit acest și la televizor, l-ați văzut și l-ați auzit la radio, avem acest clip, se numesc campanii sociale. Televiziunile sunt obligate la un anumit interval să dea aceste campanii sociale. Eu vreau să insist să facem și ceva mai punctual legat strict de acest consum de mediu virtual. Vă mulțumesc mult de tot și dacă aveți întrebări. Urmează o pauză de maxim 14 minute, fiind în direct, noi vom încerca să conectăm pentru cei care rămân acasă un filmuleț foarte interesant, nu avem timp să-l vedem acum și noi, după care revenim, deci maxim 12-13 minute ca să și fim aranjați pe locurile noastre. Vă mulțumesc!